tuturor! Bine ați venit la un nou videoclip cu Taxi Boss alături de Darian. Cred că Da, și eu o să filmez. și la fel și eu. Deci asta e al doilea lui videoclip. Nu știu dacă se va posta, pentru că la mine nu cred că se va posta videoclipul. Nu știu de ce, nu cred că se va posta videoclipul, nu știu de ce nu se va posta. Nu știu, voi încerca să-l postez, dar nu cred că... Salutare tuturor! Acum îți face și el intro-ul. Salutare tuturor! Eu sunt Darian, astăzi vom juca Taxi Boss. Să un pic de la... Eu nu s-am deloc, o să mă vedeți când este drift de Doamne ferește. Doamne ferește. Uitați-l! Bă, las ce am găsit eu. Ce am în inventoriu. Așteaptă. Uite ce am eu în inventoriu. Și... Ia, ce level ai? Ce level ai? Nu știu, dar n-am level. Nu știu unde pun level. La level? Du-te la companie, că acolo ai level. Unde eram companie? Cum adică? Nu ai companie! Băi, tu ești la început sau câte mașini ai? Am pus un pic pe pauză. Wow, dar ce mașină are asta. Da. Tu ce mașină? Bă, eu sunt de la început, tu? Mașina asta să e foarte bună. Mașina e foarte bună. Că și am și eu. Eu iau pe aia, Benjon, ăsta o iau, că aia mi se mai bun. Asta dă foarte multă. Hai să vă spun ceva unde puteți... Da, așteaptă-mă un pic. Uite, în zona aceasta de aici, de lângă ăsta roșu, găsiți ceva chestii interesante pe Taxi Boss. Și mai am o zonă... Te-au băgat și update-uri, apropo. Aici, unde e maro aici. Și Hai da, te fac la o liniuță. Și mai avem o zonă, zona aceasta de aici. Hai da, te fac la o liniuță. Zona asta de aici. Ce zici? Zona asta de aici, uitați. Ai auzit? Te fac la o liniuță. Uite, te fac la o... Hai da, că încă n-am plecat. Unde mergi, bă? Bă, câți bani ai? Hai la o liniuță, 1000. Serios, acum câți bani ai? Pe bune. Mamă, dar ai lag. Chiar ai lag pe bune. Poate ție de n-am bani. 1, 2, 3. Bă, unde te duci? Că n-am distat. Dai! N-am distat, unde te duci? Eu deja am 200 de ore. Ce? Unde Bă, faci? Bă, hai da, liniuță. Hai da. Știi ce să spun ceva? Pe tine m-am... Hai da, du-te. Hai la driftane. Că nu știi să faci tu driftanele mele. A, da? Ia, știi tu să faci din ăștia, ha? Știi tu să faci cerc. Nu știi tu să faci, bă, cerc. Ia uite cerc, ia uite-te un la ochi. misiuni. Nu există misiune aici. Misiunile de toți oamenii. Păi ăla sunt... Doamne ferească, nu. Bine, eu m-am plictisit și cred că mă... ce zici, ne jucăm? Rivals. Mai târziu. Că nu voi... Într-o zi voi... Da, voi posta. Da, eu nu prea vorbesc, nu știu de ce nu vorbesc astăzi. Astăzi nu prea vorbesc, să bărgăm de... Nu știu de ce nu vorbește. Da, nu prea... Wow, ce bani am făcut. Ia uitați-vă la o parcare perfectă. Acolo aici să duc acesta. 1, 2, 3, te dau peste buge. Bă, ce fac cu bacul? Asta ai colectat-o.
Unde asta Unde am mai colectat ceva? Uite-te la mine, uite-te aici. Uite-te pe Nu mă aici. poți uita că eu sunt în firmă. Aha. Nu colectez ceva, astea bune. Da, bune. Asta, nu știu. Dar tu câți dolari ai? 800. 800? Hai să vă arăt un cod, dacă vreți să știți. Intrați aici, bă, dacă vreți să-mi dați și tu codul. Acum, stai puțin. Așteaptă-mă puțin. Deci unde intru să bag cod? Uite, intri aici la shop Stai asta, și dai până jos și scrii. Scrieți pro. Scrieți. În fine, mie nu o să mă-l dai, că eu l-am băgat odată. Scrieți. Cu P mare? Da, cu pro. Cu mare. Și restul mic, nu? Da. Enter. E dat din asta. Ce ți-a dat? Un daily gift. Nu știu, dar mie mă dă bani. Îmi dă 11 zile, îmi dă daily. Daily gift, rare. E rare. Da, e rare. Mai voi duce să facem aici ca să... Eu am deja 2 milioane de dolari. Am cam multici dacă... Acum facem... Să ducem... Mama, ați văzut ce drift am făcut? Dacă știi ce drift facă... Tokyo Drift. Da, cred că știi că te auzi acum, că n-am pus pe pauză. Dar știu, că nici nu am pus pe pauză deloc. Am primit 5 dolari. Am pus pe Tokyo Drift, ia uitați Cum fumătoare. am companie? Păi ce? Adică companie? Da, am companie. Uite-te aici. Și cât dolari ai? Nu, dacă primești dolari îți faci compania. Stai puțin. Cât dolari ai făcut? Nu știu. Dar eu m-am dus să... Bă, te întreb ceva, tu știi că te-ai mai jucat, nu? Da, eu am jucat mai mult decât el, numai că eu m-am șters Roblox-ul, din păcate. Că nu știu ce am pus, era un hacker. Da, un hacker. Eu acum o să stric toți. Un hacker cam... Eu acum o să stric toți banii. Nu știu de ce. Îi spun că vreau să fac puță. Bă, dar cum faci tu rost de mașini? Eu nu prea am chef să mă joc, dar de bine, că dacă aveam chef să mă joc Taxi Boss, n-aveați idee ce făceam. N-aveți idee, că eu... Bă, dar cum am mașinile astea? Alea trebuie să le iei, să le cumpăr. În fine, dacă eu mă jucam gen pe bune, eu știu zonele în care sunt clienții ăia Eu buni. deja am făcut 22 de bani. De dolari. Da, de dolari. De mii de dolari. Da, de 1000 de dolari. Bă, Adică eu știu zonele în care sunt mai buni și care sunt mai bogați. Eu știu zonele, dar eu nu prea le știe. Vedeți că aici sunt blocuri, sunt case. Da. Doamne, iartă-mă! Și ce sunt bun, ce e bun aici, la șoferii sunt aproape cei mamă, mai ce buni. faină mașina are asta. Da, a luat-o, cred că a dat, a băgat. Are o mașină de bună. Acum mă voi duce să cumpăr o mașină. Da, eu mai păstrez banii pentru... Că știu eu pentru ce păstrez banii. Pentru ceva mașină. Mașini mai, da, mai bune, nu? Nu, chiar pentru altceva. Tu ai un angajat. N-ai un angajat. Mașina mea preferată, vreau să o cumpăr. Bă, ai firmă. Am firmă, da. Ai angajat.
Da, am răbdat. Ei, da mașină. Nu? Păi dă mașină, ca să nu-ți fac. Așa nu-ți face bani. Mașina asta. Bă, da, pot să conduc și eu. Mașina aia, respectivă. Care? E la mașina mea preferată, asta, frumoasă rău. E drăguță, mașina asta. N-ai idee ce mașină mi-am luat eu odată. Mamă, Aveam... ce-mi place BMW-ul ăla. Bă, și te întreb cum o dau mașina. Da, o primește deja? Da, nu știu. Da. Eu mai trebuie să am un client și o să am și o firmă. Acum eu făceam mai repede firma ca tine. Ba, da, dacă te jucam mai bine, nu? Dar Te acum jucai. sunt puțin plictisit de aceea. Pentru că Da, sunt... noi am făcut cam chef, că ai foarte mult lucruri de... Na, și... Da, și sunt și cam nervos. Da, de ce? Sunt nervos pentru că nu pot să postez niște clipuri și sunt nervos. De Are aceea. un pic de treabă, lăsați-l un pic. Da, de ce nu joc eu în stilul meu? Da, mă. Eu dacă aș fi jucat, Da, prinde. întrebați-l pe el ce făceam dacă jucam eu. Face mama foc. Ba,